Dintr-o dată nu mai ai acces la jocul tău favorit. Te poți trezi în situația în care ai plătit 100 de euro pe un joc video, l-ai jucat ani de zile și într-o zi Ubisoft sau Electronic Arts apasă un buton și jocul tău dispare. Peste 1,3 milioane de cetățeni au cerut Comisiei Uniunii Europene să interzică un astfel de comportament. A 14-a cea mai energică inițiativă cetățenească de când există Uniunea Europeană. Totul a pornit de la The Crew, un joc de curse cumpărat de peste 12 milioane de oameni care a devenit imposibil de jucat peste noapte. Și din situația asta s-a născut inițiativa Stop Destroying Video Games, cu un scop care pare de bun simț. Nu vă cerem să întrețineți serverele la infinit, dar lăsați jocurile viitoare să poată funcționa cumva și după ce nu vă mai interesează să faceți bani din ele, fie printr-un mod offline sau prin servere ținute de comunitate. Comisia Europeană a spus că nu poate să instituie o obligație în acest sens pentru editorii de jocuri din câteva motive. 1. Când cumperi un joc, de fapt nu cumperi jocul în sine, ci dreptul de a folosi o operă protejată prin drept de autor. Iar titularul dreptului de autor decide cum se folosește opera lui și inclusiv când încetează licența. În plus, jocurile sunt niște opere complexe, pline de drepturile altora. Mașinile din jocurile de curse, echipele din cele de sport, muzica, toate sunt licențiate pe durată limitată de producătorul jocului. Când expiră licențele alea, jocul nu mai poate fi exploatat în mod legal, nici dacă ar vrea editorul. 2. Există un mecanism de protecție a consumatorilor deja. Dacă editorul îți închide jocul mai devreme decât te puteai aștepta în mod rezonabil, asta îți dă dreptul să-ți ceri bani înapoi proporțional. Ce va face Comisia Europeană, în schimb, este să intre într-un dialog cu producătorii de jocuri ca să stabilească un cod de conduită care să traseze când și cum un joc poate fi lăsat să moară și totodată să promoveze mai energic drepturile consumatorilor în contextul ăsta. În ideea în care dacă lumea va începe să facă plângeri împotriva editorilor care închid jocurile mai devreme decât ar trebui, o să-i facă să-și reconsidere comportamentul.